Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. De ceva timp mă gândeam că nu am mai făcut un episod din seria Learn With Me, seria în care eu învăț un skill sau un trick nou, mă chinui, voi vedeți cum mă chinui și învățați din greșelile mele. Bun, astăzi vreau să învăț Endo Turn, un trick pe care eu l-am mai încercat acum o lună sau 2 luni, atunci când am învățat 5 trick-uri foarte ușoare pe bicicletă. O să las un info card undeva pe aici. Dar atunci, în primul rând, nu mi-a ieșit foarte bine și nici nu m-am concentrat foarte mult pe tricul ăla, dar astăzi asta o să fac, o să mă concentrez doar să-l învăț să-l fac cât mai bine și da, ce să mai zic, hai să dăm drumul la clip! Înainte de a învăța Endo Turn, e foarte important să știi bine Endo, trick pe care l-am învățat destul de bine și îl pot da fără probleme acum. Spre deosebire de Endo, unde mergem în linie dreaptă și apăsăm frâna, la Endo Turn trebuie să facem un mic viraj în direcția în care vrem să mergem și abia apoi apăsăm frâna. Un alt lucru important este să împingem cadrul bicicletei în direcția dorită cu ajutorul piciorului non-dominant. Spre exemplu, la mine este piciorul stâng. Bun, hai să vedem primele încercări. Cum era de așteptat, primele încercări nu au fost prea reușite, dar apoi mi-am adus aminte de un sfat pe care l-am auzit recent pe YouTube. Ok, Endo Turn chiar este mult mai greu decât Endo. Bine, mă așteptam pentru că trebuie să-ți folosești mult mai bine greutatea corpului și echilibrul ca să reușești să faci rotația. Și după cum ați văzut, mie nu prea mi iese, adică în momentul în care apăs frâna, gata, am pierd echilibru și s-a dus totul. Dar am văzut recent un sfat de la Kyle and April în care spuneau că nu trebuie să apeși frâna imediat după ce ai făcut virajul, ci din contră trebuie să faci virajul, ridici roata spate cu șoldurile, iar în momentul în care roata spate a devenit ușoară, abia atunci apăsăm frâna. Așa că hai să încercăm asta. Sfatul m-a ajutat mult mai mult decât credeam, dar totuși mai aveam mult de muncă ca să reușesc un Endo cât de cât decent. După 10 de încercări eșuate, am luat o mică pauză. Pauză care mi-a făcut mai mult rău decât bine, pentru că după nu am mai reușit nici măcar să întorc roata înainte de a apăsa frâna, așa că am încercat din nou a doua zi. Bun, ziua 2. M-am uitat puțin pe filmările de ieri și un lucru pe care l-am observat este faptul că nu mă uit înapoi, ceea ce cred că este una dintre cele mai mari greșeli pe care le fac la momentul de față, așa că astăzi o să încerc să mă uit mai mult peste umăr atunci când fac întoarcerea. Și un lucru bun este că azi e puțin mai norat, mă rog, foarte norat, doar că e puțin mai răcoare, ceea ce e perfect pentru că nu o să mai mor de cald, așa că hai să vedem ce iese azi. Ce? Nu mă uit înapoi? Nu știu. Eu întorc roata, întorc și un pic bicicleta, doar că corpul meu rămâne în același loc și nu se întoarce după rotație. Și de asta îmi pierd echilibru. Așa că hai să mai încercăm. Chiar ajută super mult sfatul ăsta în care pui frâna abia după ce corpul tău începe să se rotească un pic și nu în momentul în care imediat ai întors roata și ai pus frână. Nu, adică de fiecare dată când am făcut greșeala asta, n-am mai reușit să fac nimic. Așa că sfatul ăsta cu frâna e super important și super tare. Tricul ăsta e mult mai greu decât pare, în sensul că spui, știu să fac Endo, gata, o să-mi iasă și Endo Turn. Nu e chiar așa, pentru că sunt mult mai multe lucruri la care trebuie să fii atent când faci Endo Turn și da, poate să fie overwhelming un pic. Au urmat alte multe încercări, dar fără niciun rezultat. Începuse să intervină frustrarea și nervii, dar apoi cumva lucrurile au început să se lege și chiar am reușit să fac cea mai bună rotație de până acum.
Bun, cred că trebuie să mă opresc aici pentru că deja încep să dau puțin înapoi și simt că nu mai pot să mă concentrez la fel de bine ca înainte. Dar sunt destul de mândră pentru ce am reușit să fac până acum. Am reușit să fac întoarcerile la 90 de grade, așa târâși, dar mi-a reușit. Clar mai am multe de exersat și de învățat pentru a reuși să fac întoarcerea aia la 180 de grade, mai am încă pe atât cel puțin, dar o să ajung și acolo. Momentan chiar sunt mândră cu ce am reușit până acum și da, endoturn chiar este un trick greu, asta e concluzia mea, e mult mai greu decât pare. Timingul trebuie să fie foarte, foarte bun ca să-ți iasă bine și clar mai am de lucrat la asta, dar o să ajung și acolo. Și ca de fiecare dată, eu sper că v-a plăcut video-ul ăsta și vă mulțumesc super mult că vă uitați la mine și până data viitoare, stay active!